vreți? Bă, dar nu înțeleg de ce toți băieții zic da și fetele nu. A, nebunile asta de tot. Ok. Fiecare concurent va primi din partea mea un premiu. Da? Ok. Ce alegi? Tricoul sau premiul surpriză? Surpriză! Surpriză! Bă, n-am fost atât de serios. Premiul surpriză? Mă zici și tu odată. Surpriză! Ce mă, tată? Surpriză! Ce așa că mă sperie, eu sunt cu cardiac, sunt cu inima. Sunt simpatic rău, nu? Mă placi? Te aude nevastă, mai ai grijă. Nu, dar nu-ți place de mine, așa? Da! Păcat că sunt în sura, nu? Da! Eu sunt bărbat, mă, ca și tine, cum să-ți placă de mine? Ce mai contează? Tuneric? Da. Nu contează! Ok. Ai ales premiul surpriză, ți-l voi aduce. Ușor să-mi te lovești. Transform! Nu vreau. Nu vreau, mă. Da. Uite, din partea noastră, premiul surpriză pentru tine. Ești mulțumit? O bei sănătos și liniștit cu prietenii tăi. Ești cu prietenii aici? Ia să vedem, prietenii lui care sunt. Acum înțeleg de ce vrea să facă strict, sunt mai bărbați aici. Ok, mersi mult de tot. El va primi din partea noastră premiul surpriză sau premiul propriu-zis? Ce vrei? Propriu-zis. E sigur? Te mai întreb o dată, mai întreba pe cineva, bine, nu-i așa. Iartă-mă că sunt stâlp. Vrei premiul surpriză sau premiul care oricum era pregătit? Propriu-zis. Ok. El a ales, din păcate, Ia, faci mișto de el. un tricou timișoreana și o bere timișoreana, iar eu am rămas în buzunar cu 500 de euro. A fost alegerea lui. Era primul premiu surpriză, mai am încă 3. Ok. Îmi pare rău. Tu ai. Stai, nu mai fi supărat, asta e. Am avut un concurent vineri, tot la fel. A ales tricoul și, din păcate, 100 de euro a rămas la mine. M-am promis vineri că voi da alți bani din partea sponsorului. Din păcate, el a ales premiul pe care noi l-aveam pregătit și nu premiul surpriz. Din păcate, pleci acasă mai sărac financiar cu 500 de euro, însă fericit sufletește că ai participat și de toată lumea asta te aplaud acum. Haideți aplauzele noastre ca un premiu de consolare pentru el. Ok. Doamnelor și domnilor, avem aici cea mai tare mânuță. Era o mânuță buluză de asta că am uzat. Ce faci, mă, te urci pe mine? Alege premiul care l-am pregătit noi sau al doilea premiu surpriză. Premiul care l-ați pregătit noi. Tot să mă zgâbeți. Și pe aia. Ce trist. Băi, fraților, nu vă înțeleg pe cum. Deci, n-aveai ce să pierzi. Ok, îți dau premiul care l-ai ales. Doamnelor și domnilor, pe cuvântul meu nu vine să cred. A ratat în seara asta de la Timișoreana. Ce credeți dumneavoastră? O bere. O gagică de plastic? Nu. Nu, mi-ai dat toată. Îți dăm un bărbat dacă vrei. Nu, a ratat în seara asta 1000 de euro, ne pare rău? 1000! Incredibil! Se pare că va trebui să returnez banii care am luat de la Timișoreana. Îmi pare foarte rău. Astea sunt premiile de consolare. Hai să-l aplaudăm, a pierdut 1000 de euro, dar a câștigat un tricou și... Deci, pe cuvântul meu, nu vine să cred. Asta este. Domnul, ce alegeți? Premiul care vi l-am pregătit noi sau premiul surpriză? Nu știți care este al treilea premiu surpriză. Însă, cu siguranță, bănuiți care este premiul ales de noi. Premiu surpriză. Premiu. Pentru domnul, premiul surpriză în această seară. Al treilea premiu. Stai după puțin. 500 de euro. 1000 de euro. 2 euro. Domnul, a câștigat în seara asta, la zilele orașului Buftea, cu sprijinul partenerului exclusiv Timișoreana, o bere Timișoreana.
Ultimul Făceau mui concurent. parte acolo și el Ultimul premiu la acest concurs. Gata, Da. gata, gata, Avem câștigă pentru bani. noastră pregătit în spate un premiu sau unul surpriză. Ce alegeți? Surpriză. Să o aducem pe Anea, cum o cheamă, pe Andreea Marin? Doamna, premiu surpriză Trist. pentru dumneavoastră. În mâna În această Atât de seară. emoționant de o bere. Valorează Hai undeva. 5.000 de aplauze din partea dumneavoastră! Iar din partea sponsorului Timișoreana ați primit un tricou și o bere Timișoreana. Mulțumim mult de tot, invită... Sunteți mulțumită? Ce faceți, mă? Ce să vă fac, doamna? Asta este. Banii? Pariu cu cine? N-am! Nu, trebuia să aleagă dintr-un premiu surpriză sau premiul care îl aveam noi. Pe care l-a ales? Tu te uiți la televizor pe cuvântul meu. Nu vezi bine până aici? Ok. Era alt film. Doamnelor și domnilor, Hai, gata, mulțumim că te doare concurenților, mâna. aplauze pentru ei.